Bun găsit la o nouă ediție a Întâlnirilor Capitale, vă spune în această seară Cristina Toma. Mai avem doar o lună până la sărbătorile de iarnă și deja am început să ne gândim cum să le pregătim, ce vom face, ce cadouri vom cumpăra. Și chiar dacă o lună pare timp destul de lungă, va trece și aceasta ca vântul. Nu mai vorbesc de toată munca asta cotidiană și toată aventura cotidiană, mai bine zis, pentru a ne descurca în fiecare zi, pentru a pregăti aceste sărbători și pentru a reuși să rămânem în același timp în formă. Dimineața ne luptăm cu drumul până la servici, copiii îi lăsăm la școală sau la grădiniță. Nu este ușor, pentru că uneori mijloacele de transport pleacă prea repede din stație până să ajungem noi, iar dacă am ajuns, sosesc parcă puțin mai târziu. În orice caz, dacă am rezolvat-o pe aceasta, după aceea ne așteaptă câteva ore de muncă bune, nu le mai spun numărul, că fiecare le știe pe ale lui. Apoi întoarcerea spre casă, mai facem și câteva cumpărături și oricum nu se termină treaba decât foarte târziu. Însă oamenii reușesc să-și găsească și mici pauze în care să evadeze din toată această aventură cotidiană. Și unde poți să evadezi cel mai bine? Într-o carte. Să trăiești aventuri care nici nu te-ai gândit vreodată că le-ai putea trăi în viața reală. Și pe de-o parte foarte bine că nu se întâmplă în viața reală. Dar dintr-o dată ești aproape de un erou care rezolvă totul, chiar dacă și el se luptă cu monștri, cu drumuri interplanetare, interstelare sau cu alte și alte probleme dintr-o lume paralelă. În orice caz, din câte am observat eu, în mijloacele de transport a început să se citească iar foarte mult, de la cărți în format clasic până la multe cărți în format electronic, fie pe telefonul mobil, fie pe tabletă sau alte dispozitive. Și uitându-mă așa, din întâmplare, pur din întâmplare, să nu credeți că sunt indiscretă, uneori peste umărul unor colegi călători, observ că sunt cărți științifico-fantastice, sunt foarte mult se citește genul thriller, genul polițist, și bineînțeles lectura se termină la stația unde trebuie să coborâm și intrăm din nou în cotidian, unde încercăm să ne rezolvăm treburile cât mai bine și să mulțumim pe cât mai multă lume. Însă ce înseamnă să alcătuiești o astfel de colecție de cărți? Cred că este o altă aventură aici. Tocmai de aceea am chemat astăzi pe cineva care chiar a alcătuit o colecție de cărți thriller și SF. Invitatul meu este Marian Coman de la editura Nemira, care de 5 ani ne alege cărțile din colecția Armada, cărți care reușesc să ne țină pe jar, dar din care după aceea putem evada foarte ușor, ca să le regăsim, nu știu, poate peste câteva ore, poate a doua zi, când mai dorim să ne relaxăm. În primul rând, bun venit la București FM! Bună ziua și bine v-am găsit! Mulțumesc foarte mult pentru invitație! Ce înseamnă să alcătuiești o astfel de colecție? Pentru că eu cred că trebuie să ai un flair nemaipomenit și în același timp de unde pasiunea? Pentru că nu cred că se poate face așa ceva fără o anume pasiune, atracție față de astfel de genuri. Ascultându-vă un pic mai devreme, mi-am amintit un citat dintr-un scriitor pe care îl iubesc foarte mult, este vorba despre George R. R. Martin, care spunea că un cititor, un om obișnuit trăiește o singură viață, un cititor trăiește câte o viață pentru fiecare carte pe care o citește. Aveam 16 ani în 1993 când am, la sfatul unui prieten, am deschis o carte care se numește Dune, de Frank Herbert, și după ce am citit romanul acela, am
ieșit din lectură transformat. Mi-am dat seama atunci, pentru prima oară cu adevărat, cât de puternică este forța imaginației și cât de magică, de miraculoasă este literatura. Cum poți face doar din cuvinte universul întreg și istorii întinse pe zeci de mii de ani. Au trecut 30 de ani de atunci și nu vă spun cât de bucuros, de onorat sunt că astăzi sunt editorul acelei cărți în România. Dune, alături de alte cărți ale lui Frank Herbert și de alte cărți ale altor autori extraordinari, sunt unele dintre romanele care se află în portofoliul imprintului Armada pe care îl coordonez și în care au apărut până acum, în acești 5 ani de la înființare, ceva mai mult de 200 de romane. Cât de complicat este? Este în aceeași măsură și complicat și simplu. Este simplu pentru că o fac cu foarte multă pasiune. Citesc astfel de literatură de când aveam 10-12 ani. Mă simt parte din ea și ca editor, și ca cititor, și ca scriitor. Așadar, asta respir și din punctul ăsta de vedere îmi vine ușor să găsesc cărțile bune, să identific autorii valoroși, să-mi dau seama care este gustul publicului și ce își dorește să citească, să pun anumite romane în context cu ceea ce se întâmplă în lume și să aducem în fond, că nu fac lucrul ăsta singur, ci împreună cu colegii mei, pe piața literară din România, anumite cărți care se conectează în fond la prezent, la ceea ce se întâmplă acum în lume, la ceea ce trăim acum cu toți. Din punctul ăsta de vedere, mi este ușor. Îmi este greu pentru că sunt foarte multe titluri, se scrie foarte mult în lume și s-a scris de-a lungul timpului foarte mult. În România s-a recuperat mare parte din cărțile valoroase ale trecutului, din ceea ce nu a apărut înainte de 89 România în această zonă a literaturii, dar în continuare cărțile acelea trebuie reeditate pentru noi generații de cititori. Și este dificil să alegi pentru că, în fond, nu e un secret pentru nimeni. Gestionezi un buget limitat din care poți publica un număr limitat de cărți. Ai resurse limitate din toate punctele de vedere și atunci este greu să te gândești oare de ce să public cartea aceasta sau aceasta, de ce să cumpăr drepturile de autor pentru cartea aceasta sau nu cumpăr pentru aceasta. Și atunci când ai 7 diamante în față, toate miraculoase, faci cu foarte, foarte mare greutate alegerea potrivită. Dar este o meserie foarte frumoasă și reacțiile pe care le avem de la cititori care ne scriu fie pe Facebook, fie pe e-mail și care ne mulțumesc pentru anumite romane sau în podcasturile pe care la care participăm și ne lasă comentarii și ne întreabă despre cărți sau ne dau telefoane și așa mai departe, toată această energie vie care ne leagă pe noi, editori, autori de cititori, contează foarte mult și îți dă satisfacții uriașe. Sunt niște genuri de literatură pe care, din păcate, sunt și mulți care le consideră comerciale. Și aici mă refer la lumea criticii. Nu știu un critic celebru până acum de literatură SF sau thriller. Nu zic că nu există, dar încă nu am auzit de el. În același timp, văd că oamenii doresc să citească această literatură. Nu știu dacă este vorba aici de dorința de a evada din cotidian sau de aceea de a spune unor lucruri pe nume, dar într-un fel mai subtil. Pentru că mie totdeauna aceste genuri de literatură mi s-au părut că ar avea un mesaj foarte puternic. Eu cred că există doar două tipuri de literatură. Literatura bună și literatura proastă. În literatura bună o să găsești cărți din toate genurile literare și în literatura proastă o să găsești cărți din toate genurile literare. Și uneori timpul este cel care cerne lucrurile de valoare, deseori nici măcar el nu o poate face. Pentru că totul în lumea asta este până la urmă supus zădărniciei și oricât de bune și de nemuritoare mi se par niște lucruri, până la urmă și peste ele se alege praful. Ceea ce rămâne este acest prezent în care trăim și bucuria lecturii. Din fericire, inclusiv în România, critica literară nu mai este atât de, eu știu, reticentă la aceste genuri literare, iar eu nu mă feresc și nici nu dau o semnificație negativă
cuvântului comercial. Până la urmă e bine că un anumit titlu este comercial. Asta înseamnă că este cumpărat de foarte mulți oameni și înseamnă că romanul respectiv, povestea respectivă, ajunge să populeze creierele mai multor cititori. Nu asta ne dorim cu toții, autori, editori, cititori, în fond, ca o carte să ajungă în cât mai multe minți și să ne lege pe toți unii de alții prin această putere miraculoasă a literaturii. Așadar, pentru mine, cuvântul comercial nu este un lucru negativ. Iar critica literară și în România s-a deschis foarte mult către literatura SF, fantasy și thriller. Mă uitam, de pildă, în cea mai nouă lucrare a lui Mihai Ovănel, unul dintre criticii literari contemporani foarte bine cotați, care a inclus o sumă de pagini importante în istoria literaturii române pe care a publicat-o în urmă cu 2 ani, dacă nu mă înșel. Pentru literatura SF, pentru literatura fantasy, chiar pentru bandă desenată, un alt gen privit în România cu reticență și considerat la fel ca aceste genuri literare până de curând un soi de paraliteratură. Eu cred că poveștile, literatura în sine este valoroasă, nu contează mediul prin care ea se transmite, ci povestea în sine și stilul respectiv, nu genul, nu mediul. Pomenează la început despre oamenii care citesc în metrou și aș mai semnala un lucru, numai că citesc, unii ascultă. E o altă modalitate de lectură. Eu la Nemira mă ocup și de producția de cărți în format audio. Suntem la radio, oamenii au poate mai puțin timp, cum spuneați la început. Cu o aplicație, aplicația noastră se numește parteneră, cu care lucrăm, se numește Audiotribe. Spui căștile în urechi și ești în metrou sau la volan sau speli vase sau speli la mașină sau ai grijă de un copil mic și cu o ureche asculți o carte, fie ea de dezvoltare personală sau un roman din imprintul Armada. Așadar, eu sunt, din punctul ăsta de vedere, sunt optimist. Sunt optimist și în ceea ce privește această idee că se citește puțin în România. Majoritatea oamenilor care ne citesc și care își achiziționează cărți de pe site-ul Nemira, spre exemplu, sau oamenii cu care ne întâlnim la târguile de carte, sau oamenii cu care ne întâlnim la festivalurile de carte, cum este Filip, majoritatea sunt tineri. Tinerii citesc în România. Cred că noi, adulții, păcătuim, de fapt, și dacă vrem ca cei mici să citească, cea mai bună modalitate de a-i face să citească este să ne vadă citind, să folosim puterea exemplului. Dacă noi citim o jumătate de oră, dacă ne dedicăm un timp lecturii, atunci și cei de lângă noi vor deprinde obiceiul acesta. Unii o fac oricum, pentru că își dau seama cât de important e lucrul ăsta, iar eu cred că, în esență, noi, oamenii, suntem făcuți din povești. Că noi am devenit ființe conștiente, am devenit ceea ce suntem acum în zeci de mii de ani de distilare a comportamentului uman, pentru că cineva, la un moment dat, în jurul unui foc de tabără, s-a ridicat în picioare și a început să spună o poveste despre cum a vânat o gazelă. Și atunci ceva s-a întâmplat, poveștile au început să ne lege. Ceea ce visăm, de fapt, în fiecare noapte sunt povești. Poveștile, nasc alte povești, se înnoadă la acest flux creativ care ne leagă de omul acela din peșteră, din jurul focului de tabără, la omul modern care merge în metrou și ascultă o carte cu un audiobook. Dar cât este de ușor și cât este de greu să alcătuiești o astfel de colecție, pentru că se și scrie mult? Și când ți se prezintă 7 cărți și toate sunt frumoase, toate sunt interesante, pe care o alegi? Da, vă spuneam că asta e partea grea a alegerii. E foarte dificil să alegi între a publica una din cele 7 cărți pentru care ai un buget alocat. Dar fac asta de la, într-un fel sau altul, de la 10-12 ani, vă spuneam. Și simt, trăiesc literatura asta. Mi-e foarte ușor să înțeleg dacă o carte este valoroasă și dacă merită să fie publicată sau dacă mai poate aștepta. Și, în general, rezultatul sau măsura competenței mele ca editor se vede la un moment dat în 2-3 feluri se poate evalua. Prin cât de bine vândută este cartea respectivă pe piața din România,
Asta înseamnă că are priză la public, că oamenii o apreciază, că vorbesc despre ea, că își recomandă cartea asta pe rețele sociale, întâlnindu-se cu prietenii, că scriu despre ea pe bloguri și așa mai departe. Și al doilea criteriu ține de premiile pe care cartea respectivă le ia după ce eu am ales-o pentru eu și colegii mei, pentru că până la urmă chestiunea asta e valabilă și pentru colegii de la celelalte imprinturi și colecții, de premiile pe care acea carte le ia. Eu am fost foarte bucuros, de pildă, undeva în 2019, când una dintre autoarele mele preferate, Mary Robinette Cowell, a câștigat atât premiul Hugo, cât și premiul Nebula, cele mai importante premii pentru literatura SF și fantasy, cu romanul Calea spre stele, care se afla deja în portofoliul Armada. Sau anul acesta, când în urmă cu 2 săptămâni, seria lui Adrian Ciaicovski, Copiii Timpului, a obținut premiul Hugo pentru cea mai bună serie science fiction. Sunt modalități prin care ne validăm și ne bucurăm că, uite, am făcut alegerea potrivită atunci când am decis să achiziționăm cartea respectivă și să o prezentăm cititorilor din România. De multe ori, astfel de genuri literare sunt asociate doar cu publicul tânăr și foarte tânăr. Dar eu sunt convinsă că există și un public adult care citește ori pentru că dorește să evadeze și să fie puțin, măcar să mai poată fi copil sau adolescent, măcar. Eu cred că literatura bună nu are vârstă. În fiecare lună, într-o librărie din București, avem un club de lectură Armada. Acolo, moderat de mine, merg acolo și mă întâlnesc cu cititorii. Ei aleg cartea pe care doresc să o citească și despre care să discutăm în luna următoare și așa ne vedem lună de lună și oamenii care vin acolo sunt unii elevi de liceu, alții studenți, alții sunt pensionari, sunt oameni de toate categoriile sociale și de toate vârstele, semn că literatura, așa cum spuneam, circulă, este miraculoasă, nu face discriminări. Noi suntem cei care, pentru a ne ușura cumva modalitatea de a privi lumea, ne blocăm în prejudecăți și categorii și încercăm să împărțim lucrurile în alb și negru. Dar lucrurile nu funcționează așa. E adevărat, preponderent citesc tinerii, dar nu numai acest gen literar, ci în general tinerii citesc mai mult, pentru că probabil sunt mult mai deschiși, mai liberi în gândire. Anii ăștia de tranziție, ultimii 30 de ani, cred că și-au pus amprenta pe generațiile mai în vârstă și l-au îndepărtat de ceea ce contează cu adevărat, fiindcă, așa cum spuneam, ceea ce contează cu adevărat sunt poveștile. Ele ne fac mai bun, de fapt. În esență, din păcate, oamenii au porniri nesănătoase, dar povestea te învață ce e alb și ce e negru. Pe de altă parte, să nu uităm că foarte multe lucruri care apoi au devenit realitate, gadget-uri, care astăzi e ceva banal să le ai, întâi au fost descrise de literatura științifico-fantastică, de thriller și când Jules Verne a scris despre călătorii spre lună sau despre călătorii în centrul pământului sau multe alte lucruri, lumea zicea, da, e interesant, dar asta numai la domnul Jules Verne se poate. Și uite, astăzi omul a început să iasă în cosmos, începe să se organizeze chiar și un turism spațial. Însă cum sunt scriitorii care scriu astfel de cărți? Pentru că eu am observat că mulți dintre ei au început să devină adevărate staruri. Au pe internet foarte multe fan cluburi, văd, fan club Anne Rice, fan club Susan Collins și unele fan cluburi sunt în jurul unei singure cărți. Iar acei oameni din discuțiile lor îmi dau seama că, nu știu cum, parcă încep să trăiască în carte, să-și ordoneze viața după ideile din acea carte. Iar când este ziua autorului, păi pentru dânsi este o adevărată sărbătoare, mai importantă poate decât sărbătoarea națională a țărilor de unde provin. Da, pasiunea naște pasiune, în fond. Atunci când scrii cu foarte multă pasiune și construiești universuri atât de credibile, se adună în jurul tău ca autor o sumedenie de cititori. Am fost în urmă cu
4 ani la Dublin, la Convenția Mondială de Science Fiction, unde unul dintre invitații era George R. R. Martin, despre care pomeneam mai devreme, celebrul scriitor al și mai celebrului roman care se numește Urzeala Tronurilor, care a devenit un serial de succes. Martin a scris romanul acesta în anii 90. Nemira l-a publicat în colecția Nautilus undeva pe la începutul anilor 2000. Apoi, în 2010, a apărut serialul care l-a transformat pe George Martin într-un superstar. Și chiar era un superstar. Era foarte dificil să te întâlnești cu el. Am avut posibilitatea să stau preț de 40 de minute de vorbă cu el și să iau un interviu. Și unul dintre lucrurile pe care mi le-a spus înainte de a începe interviul a fost că își dorea cel mai frumos lucru pe care îl făcea înainte să apară serialul HBO, când încă nu era un superstar, era doar un scriitor apreciat de iubitorii de literatură fantasy. Din momentul în care a devenit un star, a ratat unul dintre lucrurile pe care le iubea cel mai mult în viață. Îi plăcea foarte mult să intre în librării și să deschidă o carte, să vadă ce autori noi au apărut pe piață, să stea liniștit într-un fotoliu, într-un colț, unde să lectureze 10-20 de pagini dintr-un autor, ori să-și facă câteva însemnări, lucru pe care acum nu-l mai poate face, pentru că toată lumea îl recunoaște și în orice librărie ar intra, în jurul său se vor aduna zeci, poate sute de oameni și îl vor lua la întrebări: când termin, domnule, următorul roman din saga Cântec de Gheață și Foc? Ce vreau să spun este că unele lucruri au avantaje, dar au și dezavantaje când devii un autor de succes. Din fericire, avantajele sunt mai mari decât dezavantajele, iar satisfacțiile pe care le ai ca scriitor când în jurul tău sunt atât de mulți oameni care îndrăgesc lumile construite de tine, personajele tale, cuvintele tale în fond, cred că asta este fabulos. Ce să mai caut acum? Pentru că și aici, în ceea ce privește literatura thriller sau științifică fantastică, văd că există niște, nu vreau să le zic mode, dar niște curente. La un moment dat era foarte căutată literatura care povestea despre aventuri spațiale aflate pe planete și undeva în galaxii îndepărtate, oameni care explorau planete, se întâlneau cu ființe fabuloase, cu extratereștri de toate felurile. Mi-amintesc la un moment dat că într-o carte, dar bine, atunci eram copil și abia învățasem să silabisesc, dar mi s-a părut înspăimântător că pe o planetă niște oameni de pe Pământ s-au întâlnit cu ființe care arătau ca ei, numai că aceia trăiau într-un mediu care pentru un om obișnuit, un om de pe Pământ, ar fi toxic. De exemplu, acei extratereștri au apreciat benzina ca pe o băutură foarte rafinată. Și erau cât pe acei pământenii să rămână prizonieri acolo, nu de alta, dar benzina cu care nava funcționa aproape că dispărea. Aceia furau benzină, dar socotind o delicatesă culinară. Apoi au început să apară aceste romane SF care se petrec pe Pământ, în timpuri îndepărtate, peste zeci de mii de ani, când omenirea s-a transformat și se confruntă cu niște probleme care, dacă ar fi să le scuturăm de toate acele artificii literare, am vedea că sunt problemele cotidiene din zilele noastre. Tot felul de dictaturi, de războaie iraționale, de ambiții, care mai de care, lupte cu un trecut mai mult sau mai puțin mitologizat și multe, multe alte lucruri. Apoi oamenii au început să caute cumva în universul acesta interior. Au apărut romane cu telepați, cu oameni care doar cu mintea făceau o mulțime de lucruri. Și toate au avut succes. Și au multe dintre ele succes chiar și în zilele noastre. Da, evident. Până la urmă, nu cred că, deși
este vorba și de modă pe undeva, dar nu asta dictează valoarea unei cărți. Ce am observat ca editor în România ultimilor ani este că literatura science fiction, cea în care latura științifică este mult mai pronunțată, este mai puțin gustată de public. Eu am pus lucrul ăsta pe seama unei schimbări de paradigme în educația care se realizează în momentul de față în România. Dacă în anii 80 și în primii ani de după Revoluție educația științifică era mult mai importantă, se studia mai multă matematică, mai multă fizică, mai multă chimie, încă nu exista religie obligatorie în școli, în ultimii ani am observat că gândirea magică a câștigat cumva și asta se vede și în gustul publicului pentru literatură, care gustă mai degrabă literatura fantasy, care nu îți pune probleme științifice, nu îți pune probleme de neapărat de logică, cum funcționează un lucru sau altul, cum funcționează un gadget sau un aparat, pentru că totul este magic și atunci e mult mai ușor să construiești o lume de acest tip. Și asta am observat în ceea ce se citește în acest moment și felul în care a evoluat gustul pentru literatură de gen în România ultimilor ani. În anii 90, literatura fantasy era ca și inexistentă. Îmi amintesc că a apăruse un roman dintr-o serie care n-a fost niciodată terminată, tocmai pentru că oamenii considerau, și eu eram unul dintre acei oameni, dintre cititorii de atunci, mi se păreau niște povești pentru copii, ce e asta cu magie și cu... Nu, eu vreau să citesc o literatură unde partea științifică să fie foarte clară și foarte logică. De asta mi-a plăcut un roman cum era Dune, spre exemplu, că erau explicate lucrurile acolo, înțelegeai ce se întâmplă și cum zboară navele alea spațiale și de ce este importantă mirodenia și puteai să faci o analogie, să înlocuiești mirodenia cu petrolul și să înțelegi că Frank Herbert s-a inspirat din povestea din Orientul Mijlociu și în felul ăsta să înțelegi foarte bine prezentul și problemele din Orient, pentru că tot este o criză acum acolo. Dar în ultimul timp lucrul acesta s-a schimbat și să revin la întrebare, da, acum se citește foarte mult fantasy, este mult mai ușor de digerat de către public și genul acesta a evoluat foarte mult, este mult mai bine scris, sunt personaje extraordinare, lume extraordinare, George Martin, despre care pomeneam mai devreme, a deschis un întreg curent în acest sens, care a evoluat, au apărut fel și fel de scriitori care explorează fantasy-ul medieval și cu diferite forme de extracție din cultura oamenilor în fond, de la cel medieval european până la un fantasy de extracție orientală sau de extracție musulmană sau chiar fantasy de extracție românească. Așadar, da, se citește foarte mult fantasy, se citește și literatură polițistă, se citesc thrillere, se citește în continuare și SF, dar mult mai puțin și de un anumit public care are cunoștințe în domeniul tehnic. Ce urmează? Ce urmează? Sper să ne vedem peste 5 ani, să vă povestesc despre cele alte 200 de cărți pe care le-am publicat. Noi, spre exemplu, anul viitor o să avem câteva cărți de Stephen King pe care urmează să le publicăm. Anul acesta am publicat Holly, cel mai recent roman al lui Stephen King, și l-am lansat în România odată cu lansarea internațională, astfel încât cititorii din România au avut acces la cel mai recent roman al lui King odată cu cititorii din Statele Unite sau din Marea Britanie. Asta intenționăm să facem și anul viitor cu cea mai nouă carte a lui, un volum de povestiri. Anul acesta în Armada am reușit să încheiem celebra serie Dune despre care tot vorbesc, de Frank Herbert. Frank Herbert a scris 6 romane în această serie, care au apărut în România încă din anii 90. Apoi, după ce Frank Herbert a murit, Brian Herbert, fiul lui Frank, a găsit notițele tatălui său și și-a propus să scrie un roman care să, pe baza notițelor, care să încheie seria pe care tatăl său nu a apucat să o încheie. Doar că a fost absolut sugrumat de imensitatea universului și și-a dat seama că nu poate face lucrul acesta singur și a căutat un alt scriitor, pe Kevin J. Anderson, un scriitor de succes în Statele Unite, și împreună și-a propus să încheie această serie cu cel de-al 7-lea roman. Doar că, lucrând la el, au realizat că nu pot face lucrul ăsta dacă nu scriu câteva cărți care au loc
a căror acțiune are loc înainte de romanul Dune, de romanul original. Și au scris 6 cărți ca prequel și după ce au pus fundația acestui univers, acțiunea bazată, plasată undeva cu 1000 de ani înainte și apoi cu 10 de ani înainte de acțiunea din romanul original, au început să scrie la Dune 7 și n-au reușit să facă lucrul ăsta pentru că au scris 2 romane și în felul acesta Vânătorii Dunei și Viermii de nisip ai Dunei, romane publicate pentru prima oară în limba română anul acesta în Armada, se încheie povestea aceasta fascinantă, deosebită, care, deși e plasată în viitor, are rădăcinile în trecutul și în prezentul nostru, pentru că vorbește despre lucruri pe care le trăim chiar și acum, despre evoluție tehnologică, despre inteligență artificială, despre crize bazate pe resurse, despre război. Întreaga această serie este în sfârșit finalizată și publicată în limba română. Într-adevăr, foarte interesant. Așteptăm această serie. Poate vom vorbi despre ea. Așteptăm poate și un interviu cu autorii. De ce nu? Deocamdată însă va trebui să ne oprim aici. Le mulțumesc celor care ne-au ascultat. Vă mulțumesc că v-ați rupt din timpul dumneavoastră să veniți și să ne povestiți lucruri atât de interesante. Însă, deocamdată, noi ne vom opri aici, iar săptămâna viitoare celor care ne-au ascultat le dau o nouă întâlnire. La revedere!